Ok, salutare lume, bine v-am găsit la un nou episod din Five Nights at fucking Freddy! Și hai să începem. Fac camera mai mică. Mică de tot. Și sonorul mai încet. Și acum, hai să continuăm noaptea a doua. Puțin, hai. Mișcă! Jocule! Nu vreau joc, uite! Nu pot decât să joc, uite. Uite așa. Așa, bun. Așa. Natural, pe bune. What? Ah, banii stricat. Uite aici pe Chica. Și Freddy e așa acolo. Ce drăguț sunt. Săracii de ei. Păcat că nu au mai fost folosiți. De așa. Da! Foxy piratul, e dreptate. What? Ce drăguț e Freddy de Plush Freddy. Ok, și voi face și reacții la videouri. Balloon Beach! Dun dun dun! No, no. Fucking mango! Mulți mango. Zic că e așa. What the fuck? What the fuck? Ce dracu se întâmplă? What? Nu mai mergi la teren să mură. Tu mă ușa, pe cineva. De care acela cred că e Balloon Beach. Pici n-aud în ventilație. Chica! Doar tu e Chica.
Credea că e balon mici. Dacă era balon mici, îl strângeam de gât. Foxy, Foxy, get out, Foxy. Get out of here. Get out of here. Get out of here. Te drept. Au intrat. A intrat! Toicica. Bă, pui mei! Mi s-a părut că l-am văzut pe balon bici. Nu spune că vine balon bici. Bine, toi bani. Mă sperie toi bani. Bine, nu prea mă sperie jumpscare-ul lui. Iar, Foxy! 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 Cel mai prost. Nu-mi place de tine, Foxy. Balon bici, taci din gură! Balon bici! Am căștile în urechi, deci aud extremely bine. Să nu uit de papit. Înainte de noaptea 6-a, și uitam mereu de Foxy, pe bune, mereu de Foxy uitam. What the fuck? Cum dracu să uit de Foxy? Deci eu făteam muzică. What the fuck? What the fuck? Morții mătii balon mici. Te rog, pleacă de aici. Marș. Marș, că te arăt desturât. Și nu vreau să fac asta. Camera ți-o dă automat, parcă. Când intră un ăia în cameră. Pe telefon, mai pe telefon merge asta, parcă. Da, s-a strecurat altul. Sau Freddy? Am primit o datorizare la Final Freddy's. Bă, și era paper plate-ul. Până nu pun camera, lumina nu o să mai meargă. Moați-mă de balon mici! Te dracu! Fuck you, balon bici, fuck you. Taci! Cu haiul tău! Cu râsul ăla prost! Pe telefon nu e radioul lui Mangle. Yes! Am reușit! Am reușit! Bun, lume, cam atât pentru astăzi. Ne revedem data viitoare. Pa, pa! Te fac! Așa. Data fucking viitoare!